Cocoșatul, cu Gil, cu Ciotoianu. Haideți să vă zic cum a dat Gigi Băneasa ora exactă la Mici în București de 1 mai. Îmi amintesc că am văzut recent pe TikTok pariul dintre Gigi Băneasa și angajații lui de la Boss Faci din Herăstrău. Haideți să-l vedeți. Dacă nu o să vindem 2000, ne duceți și pe noi un weekend la mare, cum duceți pe băieții de la șaurmări. Ce lei? Doar 10 lei, 3 mici, cu muștar și cu pâine. Mă urc în mașină și plec către Herăstrău. Îl întreb dacă s-a câștigat pariul. Îmi spune, păi hai să-l întrebăm direct pe Gigi. Cine a bătut? Cât? Mai avem câteva persoane. Până acum câte s-au vândut? Undeva la vreo 1400. Vino să vezi cum merg. Uite grătarele. Uite și aici. Mai avem grătar și în partea aia. Am văzut, gata. Da, și vino să mai vezi că mai am încă un grătar aici de fac eu la grătarul ăsta. Uite aici un grătar. Bun, aici l-am întrebat eu dacă se reprofilează de pe șaurma pe Mici. Nu cred că mă reprofilez, dar s-ar putea să avem o zi din săptămână, nu știu în care se va repeta ce s-a întâmplat astăzi. Aici mi-a explicat despre concurența lui în zona de Mici, cu care nu-și permite să se pună, lucru care mi s-a părut din nou extrem de fair play, mai ales că vă spun în calitate de client, pe zona de preț a rupt de 1 mai. Cocoșatul, cu Gil, cu Ciotoianu, cu la Mici, nu mă pun, cu Obor, nu mă pun, ăștia sunt indiscutabil numărul 1. Bravo. Stau la coadă, aștept să văd cum sunt. A venit și momentul, aici s-au dat 10 lei corecți pentru 3 mici corecți. Hai să vedem care-i treaba. Mai vin, mersi, s-a luat promoția, fraților. Să vedem, mai aveți o oră să băteți recordul, aproximativ. Cum adică o oră? Stai puțin, avem până la ora 12 noaptea. O să vindeți în seamă undeva la 4000. Nu știu, avem 3200 de mici. La finalul zilei îmi dai un update între mii și videoclip. Grigore, am bătut pariuri. O să spălați geamuri? Spală geamuri. Iar dacă nu în vacanță, unde vă duce? Unde vă duce în vacanță? O să vezi mâine unde ne duce. O să vezi mâine. Deci e bătălia strânsă încă. Mersi, Gigi. Ce mașină mișto ai? Ce lucrezi de ți-ai permis-o? Eu la șaurmeria Băneasa. Păi și cu asta mergi, Gigi? Bă, nene, mai mă duc și eu în stânga, în dreapta, să nu mă vadă lumea, să nu mă știe. Știi? Mă vede nevastă mea. Așadar, fraților, dacă ați vizionat până acum, ceea ce oricum mi se pare foarte mult, lăsați-mi și voi în comentarii idei de alte locații mai mult sau mai puțin cunoscute din București, în care să mergem inopinat și să vedem dacă au promoții, promisiuni, pariuri făcute pe internet și dacă le respectă. Pentru început, Gigi Băneasa a fost foarte fair play și foarte spontan. Iar acum, pentru că este cel mai important și pentru că meritați să știți, a venit, fraților, momentul adevărului. Gustăm micii de la Boss Faci Gigi Băneasa, 3 mici la 10 lei promoție de 1 mai. Aprin grătarul, che lăutarul.